Ne aflăm aici la Yang Shao, fondatorul Shao Bank. Câți clienți aveți acum? 750.000. Sunt rezultate fantastice pentru o bancă înființată în 2022. Suntem neobanca cu cea mai rapidă creștere din lume. Creștem cu 2500 pe zi. Cred că secretul principal este că am reușit să facem ceea ce alți bancheri nici măcar nu-și propun ca obiectiv. Am reușit să ne facem clienții să ne iubească. Pentru că nimeni nu iubește pe bancheri, sunt considerați niște capitaliști care vor să profite de pe urma a orice, dar noi am creat o interacțiune emoțională cu clienții noștri. Cum ați creat această interacțiune? Mai mult de jumătate din clienții băncii nu folosesc credite și, de asemenea, le facem clienților astfel de condiții încât să nu plătească dobânda pentru utilizarea creditului la bancă. Avem cele mai bune oferte de pe piață și un sistem de notare unic. Secretul este că atunci când îți este ușor și convenabil să faci operațiunile zilnice, ai parte de emoții pozitive. Ați făcut o revoluție. Un astfel de număr de clienți într-o perioadă atât de scurtă de timp în lumea bancară învechită și conservatoare este o descoperire. Puteți să-mi spuneți care este secretul? Este foarte important atunci când definești o strategie, cum te vei dezvolta. Sunt 3 întrebări. Ce îi dai clientului? Cum o faci? Și de ce o faci? Cea mai mare greșeală este atunci când crezi că ceea ce știi să faci tu este ceea ce are nevoie piața. Dar s-ar putea să nu fie deloc așa. Trebuie să înțelegi ce faci tu mai bine decât alții. De exemplu, ce îi împiedică pe oameni să investească în obligațiuni corporative? Este complexitatea, trebuie să fie o mulțime de lucruri, să citești o mulțime de informații. Dar noi am făcut un mecanism simplu și convenabil pentru cumpărarea de obligațiuni și am câștigat dragostea clienților noștri cu el. De ce ați avut succes? Am reușit pentru că ne-am dat seama de ce au nevoie clienții noștri. Clienții noștri au nevoie de servicii bancare simple și convenabile pentru investiții. Și de ce n-au înțeles și alte bănci? Pentru că simplitatea este cel mai greu de făcut în afaceri. Pentru că complicat este să faci simplu, dar să faci simplu este foarte dificil. Te gândești să construiești o bancă cum să faci bani din ea? Sunteți un startup? Sunteți eficient din punct de vedere operațional? Ați folosit fonduri proprii sau ați luat bani de pe piață? Profitul nu poate fi niciodată motivul acțiunilor tale, ci este întotdeauna o consecință a faptului că faci ceva bine. Scopul ar trebui să fie vânzări, inofacies, dar nu profit. De aceea nu ne gândim la profit și, ca urmare, am devenit deja eficienți din punct de vedere operațional. Și nu am luat bani de pe piață, suntem doar în curs de dezvoltare, nu suntem încă pregătiți să emitem acțiuni. Acum toți analiștii mondiali spun că criza este inevitabilă, se emit de 3,2 ori mai multe împrumuturi decât câștigă lumea. Sunteți pregătiți pentru criză? Suntem pregătiți pentru criză, deoarece Shao Bank a fost creată pentru a funcționa în orice condiții economice. Cum ați câștigat primul milion? Lucrăm la Global Future Enterprise Group și contractul meu anual a crescut treptat. În 2006, la sfârșitul anului, am fost invitat și mi s-a spus că am făcut o treabă bună și iată bonusurile. Iar apoi în contul meu a apărut 1 milion. Ce fel de mașină aveți? Ei bine, am un Mercedes Maybach aici, iar în Londra am un Tesla Model X. Soția mea are un Porsche. Când ați înființat Shao Bank? Am început în toamnă. Ne sărbătorim ziua de naștere pe 28 septembrie. În această toamnă vom sărbători 2 ani. Cum este organizat spațiul personal? Sport, călătorii, cât cheltuiți pe lună? Fug în fiecare zi dimineața. Apoi merg la birou. Avem întâlniri de proiect pe parcursul zilei, suntem mereu în locuri diferite, poate fi în Hong Kong sau în Anglia. De obicei, întâlniri de afaceri până la 6 seara. Cum vă organizați diminețile? Țineți un jurnal sau luați notițe în format electronic? Țin un calendar regulat pe smartphone, am o asistentă, Linda Lee. Ea adaugă întâlnirile în calendar și toți colegii primesc o invitație, toți colegii au un calendar. Este un instrument foarte util pentru un om de afaceri. Viaje, ce locuri vă inspiră?
Zburăm foarte des în Europa, îmi plac Elveția și Italia, sunt foarte des în Anglia, am fost de câteva ori în SUA. Dacă ar fi să începeți din nou călătoria, v-ați îndrepta spre domeniul bancar? Bineînțeles că da. Mi se pare foarte interesant. Mi-a plăcut să fac bani, să mă ocup de finanțe, iar când am absolvit institutul, mi-am început cariera în domeniul financiar. Cum este dispersat mesajul de management în cadrul băncii dumneavoastră? Dacă doriți să comunicați ceva angajaților, este un sistem de mesagerie? Avem o structură foarte simplă, încercăm să păstrăm formatul de startup. Inițial am fost un startup neclasic, pentru că într-un startup clasic există un procent foarte mare de incertitudine, riscuri foarte mari și o nevoie obligatorie de investiții. În opinia mea, acestea sunt criteriile unui startup. Noi am înțeles clar ce avem de făcut, am știut cum să facem. Aveam o înțelegere a pieței. Când am început, am făcut un plan de afaceri, era destul de aventuros, cu o creștere agresivă, l-am depășit de 3 ori. Trebuie să vă stabiliți obiective mari și ambițioase? Nici măcar nu ne puteam imagina că putem obține un asemenea succes. Înțelegeam cum să creștem, dar aveam un model de bancă clasică. Nici nu ne numeam bancă dacă nu aveam nevoie să atragem depozite. Am făcut foarte comodă interacțiunea cu serviciile pentru client. Și ne numim bancă pentru ca clienții să înțeleagă că avem un fond de garantare. Dacă plasezi un depozit sau cumperi obligațiuni, acesta va fi returnat chiar dacă se întâmplă ceva cu banca. Plătim contribuții în fiecare trimestru, garantând astfel clienților siguranța fondurilor. Ce sfat i-ați da unui tânăr de 20 de ani? Să-și organizeze mai bine ziua și să citească mai mult. Ce carte v-a schimbat viața? Cartea Tough Management de Dan Kennedy mi-a schimbat foarte mult viața. KeyCoin, token și P2P, pentru ce a fost creat acest produs? KeyCoin este o extensie a ideii noastre de a fi complet independenți de factorii externi. Așa cum am spus mai devreme, suntem pregătiți pentru orice criză. Iar propriul nostru token, care este legat de activele ecosistemului, este un alt pas spre o autonomie completă. La ce vă referiți prin legat de active? Ce înseamnă asta? După cum știm, cursul majorității criptomonedelor este speculativ, în timp ce cursul KeyCoin depinde de activele gestionate de Financial Partners, ceea ce îl face un produs unic pe piață. Deschiderea platformei P2P și noua serie de obligațiuni cu randament mai scăzut înseamnă că nu aveți de gând să emiteți obligațiuni corporative? Nu, nu are nicio legătură. Tranzacționarea P2P este foarte populară și este un produs cu drepturi depline pe care clienții băncii câștigă bani. În ceea ce privește emisiunea de obligațiuni, nu noi suntem cei care reglementăm randamentele, ci companiile. Noi primim o cerere de finanțare și apoi aceasta ajunge în mâinile expertului nostru șef în obligațiuni, Rong Tang. Așadar, când avem cereri de finanțare, atunci vom emite obligațiuni. Cum vedeți viitorul? Peste 5-10 ani de acum încolo. Avem statistici care arată că în 4-5 ani vom ajunge la peste 100 de milioane de clienți. Iar acesta este doar începutul. Vom continua să ne dezvoltăm deoarece nu avem aproape niciun concurent în acest moment. Stabilim noi standarde în lumea neobancară și sunt sigur că viitorul este cu noi. Vă mulțumesc pentru conversație. Planurile și inovațiile dumneavoastră sunt impresionante. Dorim succes și dezvoltare în continuare pentru Shao Bank. Vă mulțumim pentru interesul dumneavoastră față de activitățile noastre. Vom continua să lucrăm la inovații și la îmbunătățirea serviciilor pentru clienții noștri.